un nou episod și astăzi ne vom juca părinții stricți. Adică am văzut că toți youtuberii se joacă și de ce să nu o fac și eu? Deci prima oară vreau să dați un like și un subscribe și hai să începem. Vă zic de pe acum, sunt praf la jocul acesta. Adică e a doua oară când am dat skip, da, reclame, da. Și vreau să vă zic că dacă voi ați reușit să terminați acest joc, sunteți foarte buni. Deci trebuie să găsim o cale să ieșim din casă. Asta am zis, trebuie să lutăm pe aici. Eu mă joc pe telefon și e puțin mai greu pe telefon. Așa, nu găsim nimic. Eu v-aș zice să încercați și voi să vă jucați jocul acesta, pentru că mi se pare un joc foarte interesant. Da. Acum trebuie să vedeți. Și pentru cei care nu știu, gen, uite, aici este mama noastră care gătește mâncare strictă. Și aici este tatăl nostru care se uită de efectiv 10 zile la un meci de fotbal. Da. Și țipă în continuu. Și noi, un copil foarte deștept, va trebui să ieșim din această casă. Un încărcător de la laptop. Până acum n-am scăpat din casă, adică ca să nu credeți că am mai scăpat odată din casă și acum, da. Nu, e prima oară, poate scăpăm acum, ar fi foarte frumos. Și da, cum v-am zis, apăsați și voi pe butonașul de like. Așa, și pe butonașul de subscribe. Am pus totul la loc pe aici. Da, și vreau să vă zic că dacă noi nu punem ceva la loc pe aici, mama noastră strictă are ochi de vultur, adică vede până și un pixel dacă e mișcat. Și acum va trebui să se ducă afară. Acum se duce afară, se uită și noi până atunci o să luăm cărnița care va trebui să fie aici. Așa. Și acum va trebui să mergem aici. Eu nu o să fac treaba mai repede, pentru că v-am zis, e a doua oară când mă joc jocul ăsta. M-am mai jucat odată ca să văd, m-am uitat și la youtuberi ca să iau și eu câteva idei. Și da, să vedem dacă reușim să scăpăm. De aici, din casa părinților stricți. Ioi. Mamă, se duce să aud de plantele, mama. Da, deci acum e momentul ca să punem carnea în microunde, ca să o încălzim și să o dăm la câinele de acolo, ca să ne dea un obiect care ne va ajuta să scăpăm din casă. Da. Acum mama e afară. Va trebui să mergem pe aici, așa frumos. Mergem aici, punem carnea. Până atunci, dacă ne uităm prin sertare, dacă găsim ceva. I need to get back to my room quickly. I hope I don't get caught. I hope I don't get caught. Știu o schemă. Oh! Nu știu dacă ăsta a fost un bug, dar nu s-a auzit nimic. Adică nu știu dacă n-am auzit eu, dar nu s-a auzit efectiv nimic. O să dau jocul mai tare. Acum se aude mai bine. Aș vrea să mă aud și eu. Adică sper că mă aud bine. Adică nu știu, nu s-a auzit nici măcar așa, pentru că dacă se auzea, trebuia ca noi să... Da. Și acum noi va trebui să curățăm toată grădina, că mama e leneșă și nu poate. Zic acum de mama strictă.
Și ne zice să dăm și mai repede, dar numai că ea nu dă. Da, mă rog. Și avem decât 3 vieți. Adică, da, adică 3 vieți. 3 încercări ca să scăpăm din casă, ca să zic așa. Așa. Deci trebuie să mergem în camera acum. Mai avem 2 vieți. Deci avem carnea. Da. Acum noi va trebui să mai să vedem dacă mai găsim ceva pe aici. Nu mai găsim. Da. Deci, la baie am luptat. Acum va trebui să facem să încercăm să facem cumva ca mama să deschidă geamul. Așa, să deschidă geamul. Ca să putem să mergem și noi afară. I need to create a smoke screen. Așa, care 378. Trebuie să mergem aici. Și acum mama strictă va trebui să deschidă geamul și noi vom ieși pe geam. Da, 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 am mers. Perfect. Acum mama strictă va deschide geamul și noi mititeli. Dar mi-e frică să mă prind nimeni. O să mai așteptăm câteva timp aici. Dacă e, eu o să pun un pic pauză ca să așteptăm. Da. După 1 minut, dar la voi a durat cam o minisecundă. Minisecundă. Da, deschis geamul și noi va trebui să ieșim pe geam, să mergem la câine ca să vedem ce ne dă. Bucată de lemn, foarte bună. Perfect. Tu mănânc acolo și eu o să... Așa. Acum va trebui să luăm dar să nu vină mama să udă florile ei, care oricum sunt stricte și ele. Oh. Că am încurcat-o puțin. Wow, era să o încurcăm rău. Să stăm aici puțin. Mergem pe aici să vedem. Tatăl strict, sper că s-a dus în cameră. Așa. Ia, nu mai e nimeni. Vom porni apa. Vom pune un butoi. Furtunul. Ca să vedem ce obiect se află acolo. Dar nu putem să vedem. Oh! M-a stricat. Ce să... Am cam încurcat-o. Dar nu-i nimic. You're going to get it now. Uai! M-a prins tare strict. 20 squats quickly. 1, 2, 3. Da, o să sărim peste asta. Am terminat de făcut genoflexiunile lui tatăl strict. Da. Va trebui să ieșim o să mă și puțin pe pene. Nu putem să mâncăm pe pene că ne prinde mama strictă.
Noi o să mergem. Mai întâi trebuie să vedem ce se află acolo. Oh, e un lemn, dar nu pot să-l iau. Trebuie să pun asta aici. După aceea să deschid furtunul. Închidem mapa, punem furtunul înapoi, frumos, și acum ne cărăm de aici. Acum vom pune scara și mai ne trebuie o scară care e la coadă de mătură, dar mai întâi ne trebuie chei. Va trebui să mergem acum ușor, camera la tatăl strict. Și până acum n-am mai scăpat. Ok, suntem aici. Luăm clama ca să deschidem lapul. Nu găsim nimic. Nici aici. Nu e nimic. În dulapul aici putem să ne ascundem. Nu e nimic. Nu e nimic. Ah, nu. Aici este safe-ul tatălui strict. Și aici va fi cheia și... Da. Bedroom? I need to hide somewhere quickly. Am uitat să punem floarea. Nu cred că o să-și dea seama. Someone was here. Who touched the vase? Mama, dar are ochiul ca... Are ochiul ca păpușa Chucky. Are ochii ca păpușa Chucky, nu putem să ne ascundem nicăieri. Putea să o încurcăm. A zis mama să nu facem pe tatăl să ia cureaua. Dacă ne trage o curea, nu mai știm cum ne cheamă. Ok. Trebuie să așteptăm să se termine muzica asta intensă, dacă auziți. Wow. Nu o să ies acum. Mai stau un pic, pentru că încă aud pași. Să ies. All missed. Ne va trebui să ieșim ușor. Acum ne vom duce în camera noastră. Wow, am făcut mult progres până acum. Adică, nu cam e mult, dar eu n-am mai făcut progresul acesta. Ok, acum vom vedea ce ne trebuie băiatul. Cred că băiatul este...
că becul, dacă nu este pe acolo, oricum noi acum va trebui să deschidem. Pentru cei care nu știu parola la calculator, m-am uitat la și eu la altcineva și am văzut că e așa. Imediat, așa. Andrew 2002. Așa. Acum o să-i dăm mesaj lui tatăl strict ca să se ducă acolo. I'll go check with right. Așa, să închidem asta pentru că părinții ăștia stricți vă rog. If I move while crouching, my parents won't hear me. Era să mă prinde. Acum va trebui să vedem. Va trebui să mergem la save. Deci mi-a trimis mesaj. Și dacă mi-a trimis mesaj, acum va trebui să se ducă pe canapea. Da. Mai așteptăm puțin. Așa. Vedem ce culoare ne trebuie în mijloc. Ne trebuie galben. Ne trebuie galben. Wow. Who needs me there? Fix acum. Deci acum nu suntem în cameră cu tatăl strict. Nu știu cu cine vorbește, înșală pe mama strictă, dar nu e treaba mea e să ies din această casă strictă. Da. Mai așteptăm puțin. Așa. Bun. Deci, culoarea din asta, galben. Trebuie galben. Trebuie culoarea galben în mijloc. Deci... galben ar fi asta. Imediat să facem și noi. Așa. Și deci este alb. Alb portocaliu. Stați un pic să mă ușor bine la el. Just score already! Așa. Mergem la aici. Să facem așa. Aici e alb, aici era portocaliu. Așa. Aici era... imediat... Stai, nu. Nu, așa. Cum era? Aici era... știu că aici era albastru. Where are you going? Albastru. Nu mai știu dacă era așa. Dar facem și noi cum... Ah, terrible. Gata! Chii! Cred că cheia asta, cred că este de la... Da. Cred că știu de la ce este.
Efectiv, va trebui să vedem și noi ce este pe aici. Da, nu este nimic special. Am lăsat totul cum era. Ok. Acum vom pleca aici. That's okay. I can't see a thing. Da, zice că e ciudat. Întuneric. The team is full of idiots. E prea întuneric. Noi de unde putem să luăm? Oh. Stați un pic că nu trebuia să ajung aici. How much longer? Oh. Acest pat face puțin că a murit. Da. Unde putem găsi cheia? Va trebui ca noi să mai inspectăm bucătăria mamei. Someone's about to get in trouble. Oh. E puțin cam super. Well, come on. What an idiot. Oh, no. Nu prea știu de unde să-l facem rost de bă. Dar becul nu este pe nicăieri. Well. Oh. Pastelele de adormit. Good job. See, you can do it. Darn it. The front door is locked, and Mom probably has the key. Just score already. Ah. Stop! Cred că aici este cam sfârșitul. Pentru că mama asta bolundă ne-a văzut și tatăl strict. Eu, dacă ne înconjoară, noi ce o să facem? Și acum noi va trebui să ne ducem pe geam, va trebui să ne ducem aici, să ne ducem aici și... Come here! Nu va trebui să... Wasn't I told you? Da, ne-a cam dat cu curent. Aceasta a fost prima parte din această serie și da. Aceasta a fost prima parte. Eu am fost Eduard 7 și ne revedem episodul viitor. Pa, pa!